Lara, ce faci aici? Gătesc. Ia uite ce grătar avem aici. M-am Și angajat. ce ai pregătit? Păi, deci, am aici aripioare. Deci, uite cât de bine pot să arate. Doamne, sunt geniale. Ce bine făcut. Îmi vine să le mănânc eu, dar din păcate, na, avem o comandă și trebuie să le ducem. Asta este frigăruie de pui. Ia Da. uite. Așa. Aici este frigăruie de vită și asta foarte bună. Și legume, da. Uite cum sunt roșiile astea, îți dai seama cât de bune sunt. Roșii la grătar, da? Da, cele mai bune. M-am angajat ca piccolo la restaurant și el este bucătarul principal, Albert. El Salut, m-a salut. învățat să El te gătesc. învață? Da, el mă învață. Și cine vrea grătar, te găsește pe tine aici. Da, adică dacă veniți să știți că mâncarea este făcută de mine. Făcute de tine. Și eu abia aștept să mănânc de la tine. Da? Serios? Da. Deci bucătar Lala, n-ai cum, adică uitați ce... Puteți să simțiți mirosul. Uite că l-a dus spre voi.